this, you crazy mother... Tataie! Tătăițule! Ciumanică! Mireasa Petru, fiul! Cine? Ce dracu vrei, mă, handicapatule? Păi vreau să spun că... Ce vrei, mă, putulachiu? Dacă scoteam pistolul, te făceam sidă și ar te pișeca stropitoarea. Tâmpitule! Stai bre că nu de asta te-am trezit. Dar de ce, mă? Păi dă-ți bre măcinicul la jos de la ochi și ascultă-mă. Vreau să mă împrumuți cu 1.000.000. Până când? Până când nu-ți fut una în muie de boșorog mucegăit, băga mea-i mâna în curs să înciufulești c***ul de pompă funebră ambulantă. Fut-ți poșta și un c*** cu pensia mătii de boșorog. Și-mi dai? Reluare? Pe ăsta l-am văzut. Firar mama lor, a dracu, nu mai e reluări. Iar te uiți bre la purici, vezi bre că e cablu scos. Tu, ce m-a speriat? Ce-i mă cu tine îmbrăcat în ninja? Sunt popa bre. Poate popa prostul. Bre ciumanică, ești cea mai proastă cunoștința mea. Ia stai un pic. Da, tu ești. Auzi, mă, că tot ești tu popă. Vreau să spun și o întrebare. Mă, pe lumea cealaltă, sunt terenuri de fotbal? Da, bre, sunt. Dar știi care e partea cea mai bună? Diseară ai meci. Haideți, mă, că runda asta îi facem. Eu mă duc pe lung. Să mă acoperiți, da? Să mă iei, bă. F***ți-o stropelul mătii ce m-a chei, bă. M-a lăsat cu 5 la viață, nenoroci. De unde dracu trage, bă? Băiatul. Dai mă drumul de aici că mașini strachina ta. Bani, șezlongele e 10 lei. Ce stai făcărăcit așa? Hai să mergem. Te-a dracu te-a căcat măta pe șezlongă? Nisipuți intră în cur, este? Te-am pupat, boss. Tataie, vreau să-ți prezint bre pe cineva. Iar mi-a dus animale în casă. Nu bre, e prietena mea Frusinica. Frusinica e tataie ciumanică. Bună domnișoară. Bună ziua. Șampanie. Înainte să plecați, fă și mie plinul. Fă să-i zici lui mata. Fă-o-ți în gură. Cam asta a fost. Urcă. Te țin la curent, bre. Hai să trecem la fapte, păpușel. Nu-i nimic, o căutăm împreună. Ce câteva crăci și puțină lucernă stau în fața iubirii noastre. Farmecul meu irezistibil. Mereu le dau pe spate. Așa, Nicolae, îndeasă acolo. Parcă mi s-a scurat și mie. Mi s-a scurat omul. Tataie, dacă vezi cum îi dau, zici las-o pe ea și ia-mă pe mine. Prinde, bre! 3 puncte! Ce dracu-i, mă, biloiul ăsta? L-am găsit în cufor de vrăjitorie al mamaia și are și instrucțiuni. Te joci cu dracu? Termină, mă, prostule, că e periculos. Hai, bre, nu fi muiere! Ia auzea! Ți-o împing, ți-o îndez până ți ajunge în fes și prin fesul găurit iese un demon mic. Ce drăguț! Da, cam mătamară. Când eu zic ciuma, voi ziceți nică! Ciuma, nică, ciuma, nică! Hai, bre, zi-mi pula mea! Ce-o împing, ce-o îndez? Parcă e un film de la de groază. Stai departe, drăgușor, dă-te în spate încetișor, că dacă agit un pic săbiuța, imediat ți-am tepuța. Cred că e mamaia, bre. De unde știi? Păi candește mamaia, babă și pe lumea elaltă, bre. Nicolae, ajută-mă! Sunt captiv aici de peste 10 ani. Parcă ar mai merge 10. Nu ați făcut nimic ca să mă scăpați de la moarte. Mamaie, la cât spirit ai băut,
Nu te mai salva nici dracu. Ăsta e momentul! Suflați în glob și mă veți elibera! Fă-o, bre, fă-o, bre, fă-o, bre! De dracu de oașcă! Tataie, nu o să-ți vină să crezi ce am descoperit, bre. Ah, Rămâi prost, bre. Hai, bre, strici faza. Rămâi, bre, prost. Așa, bre. Cred că am puteri, bre. Uite, uite, pune-mă să mișc ceva. păi pentru început, mișcă dracu la tine în camera. Bine, fotoliul să fie. Sărute pură dracu! Futu-ți gura! Controlul minții. Sunt un boșorog, prost, Sunt un boșorog, prost, și ți-am jucat toată pensia la barbut. și ți-ai jucat toată pensia la... Stai, ce? Tataie, tataie! Ce, Nicolae? Te mai bași cu botul în Ce dracu-i bă asta? A, bărcuța mea de hârtie îți place? 1200 pe bulgar, da, merge frumos. Nu bă, Sandilaule! Ce-i mă cu Marea Neagră la mine casa? A, nu știu, bre. Hai, ia un colac de aici. Vezi că te pot. Dacă pun mâna pe tine, îți răsucesc bastonul în cur. Nu te aud, bre, stai să arunc și puțin ancora. Asta prea legată, ce mult. Mă băga mea și pu. Nicolae, ai făcut tu ceva ciudat azi. A apărut toată apa asta. Nu, bre. Stăteam liniștit în baie, mă spălam și mă gândeam la proiectul meu cu flori de la școală. Așa și... Păi cum eu nu știu să desenez flori, am găsit o floare în baie. Dar nu cred că e de la asta. Ce-i mă cu tine? Mă doare burta rău, bre. Cred că mor. Mă duc. Văd lumina. Da, bă, și-o văd. Am lăsat-o aprinsă la baie. Bă, să nu-mi zici că ai deschis iar cu fărul lui Mătamara. Bine, nu zic. Bine, bre, l-am deschis. Am găsit un cur de veveriță înăuntru și l-am mâncat, că aveam foame în gât cât pumnul. Curul de veveriță blestemat. Păi, idiotule, te transformi în zombie. Fu, ce m-am speriat. Credeam că mă transform dracu într-o veveriță. Stăteam dracu și alergam toată ziua după alune. Ca câinele de alune. Ca să scap de blestem, trebuie să omorâm un mort în cimitir la 12 noaptea. Bă, aici omorâm morți, nu vampiri. Ce dracu faci cu furia aia de ustroi? Păi în caz că mai dai veverițe de-alea, să le mănânc dracu cu un mușdei ceva, că mi-e rău de mor. Dă-mi, Doamne, răbdare, că dacă îmi dai putere, îl omor. Aoleu, bre, mă transform. Bre, s-a stricat zombiul. Uga, buga, buga! Mamă! S-a speriat prostul. Să-mi bag. Are you listening? Damn. Yeah.